ce-au suferit prea mult în necazul greu. Pregătește-te, mireasă, roagă-te mereu, veghează privirea să-ți fie sus la Domnul Iisus. Pregătește-te, mireasă, roagă-te mereu, veghează privirea să-ți fie sus la Domnul Iisus. Pregătire, pregătire, strigă Duhul Sfânt, fiți gata pentru răpire, căci eu vin curând. Nu mai sta în ațipire, fii gata pentru